Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură temporală fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt într-o alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii, care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul sau oricare altă planetă sau aspect astral important din harta voastră natală. Cum de asemenea puteți intra pe lista Tarot 2025 de pe canalul meu, unde acolo veți găsi alte lecturi atemporale de asemenea despre zodia voastră, Zodia Pești. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să începem și să vedem care este situația la modul general în acest moment când avem chiar două, le vom lăsa. Haideți să vedem. Dragi, foarte interesant. Într-un trecut nu foarte îndepărtat ați avut o perioadă în care ați simțit poate mai mult nevoia de prezența unei a doua persoane în viața voastră. Ați avut ați colaborat foarte bine cu încă o persoană sau pur și simplu ați ajuns la o înțelegere foarte bună. Nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva, dar cifra 2 îmi spune de asemenea posibil și de o anumită dualitate. Dualitate specific umană care spune că parcă nu ați fi putut așa să... Erați dependenți cumva de o anumită persoană și parcă nu vrea să faceți cam nimic fără acea persoană, pentru că numai așa poate simțeați că sunteți în echilibru și că aveți așa o armonie în viața voastră. De asemenea, în prezent avem struțul prins, da? În capcană, ca să zic așa, în care se repetă încă o dată cifra 2, dar de data aceasta cu zodia Balanță, care îmi spune că, nu știu, depindeți foarte mult, depindeți de o anumită situație în care este implicată cel puțin încă o persoană. Și sunteți atât cu ceva timp în urmă cât și în prezent, încercați să vă găsiți un echilibru, încercați să fiți pe linia de plutire. Unii dintre voi chiar refuzați, și aici mare atenție, dragilor din Pești, pentru că cei care mă urmăresc știu că când am ocazia mai spun câte ceva despre voi. Nu fiți acel pește care coboară în adâncuri, fiți acel pește care se luptă să urce în aval, să urce pe acel râu de munte, precum... Uite că nu vine în cap acum cum le spune la pește ăștia, ce lapsus am, dar și somonul, da, se luptă să urce în aval la un moment dat. Voi trebuie să fiți aceia, nu vă blocați, nu băgați capul în nisip precum struțul pentru a nu vedea realitatea. Cea mai bună formă de a merge înainte este să înfrunți realitatea fix așa cum este ea și chiar dacă este dureros pentru unii sau chiar dacă realitatea nu este tocmai ce voi v-ați dorit, totuși nu știu dacă, ci mai ales cei care aveți copii, ați văzut când sunt micuți și ei sărăcuții, dacă își pune mânuța la ochișori și zice: domnule, dacă nu văd pe nimeni, înseamnă că nimeni nu mă vede pe mine. Au rezolvat problema. Nu trebuie să aveți, cel puțin copilașii au o scuză, da? Că sunt copilași și sunt mici, dar voi, dragilor, nu vă ascundeți, înfruntați realitatea indiferent cum este ea, indiferent cât de grea ar fi, încercați să-i faceți față, nu vă lăsați doborâți de teamă și de frici.
Da? Într-adevăr, perioada următoare, uite, vedeți de ce mi-au ieșit două cărți pentru perioada următoare. Viitorul apropiat vine cu ușoare tensiuni, care eu aș spune că vor fi mai mult la nivel mental pentru voi, care vă vor da niște dureri de cap. Faptul că avem și Zodia Fecioară aici îmi spune că ori Zodia Fecioară va avea o anumită influență sau va avea posibil să fie cauza durerilor voastre de cap, sau pur și simplu veți încerca în perioada imediat următoare să fiți mai atenți la anumite situații și să vă dați seama că de fapt trebuie să eliminați anumite lucruri negative din viața voastră, anumite obiceiuri, poate anumite persoane negative, și chiar dacă asta vă va face să treceți prin anumite perioade de criză, prin anumite lucruri nu foarte plăcute, dar așa cum bine am mai spus, nu, atunci când fugim de realitate înseamnă că realitatea este una urâtă pe care nu vrem să o vedem. Dar odată ce ne hotărâm să o înfruntăm, să o luăm din plin, atunci trebuie să ne așteptăm și la energii de acest gen. Totuși, trebuie să vă spun că, într-un final, tot legat de viitorul apropiat, avem un 6 și avem Zodia Săgetător. Unii dintre voi e posibil chiar să-și dea frâu ori emoțiilor, ori pur și simplu să-și dea seama că viața este o călătorie, mai ales că avem semnul Săgetătorului care ne vorbește de acea sete de aventură, de acea sete de cunoaștere și la un moment dat probabil că o să vreți oarecum să vă recâștigați libertatea. Da, și să vreți să știți mai mult, să vreți să, cum să zic eu, să nu mai fiți supuși unor anumite reguli care v-au făcut rău. Faptul că avem și 6, cifra 6, asta ne spune că într-un final veți reuși să ajungeți la acea armonie, la acel echilibru, la acea stabilitate și să lăsați ceea ce nu vă mai este de folos în urmă pentru a vă construi ceva nou. Și avem într-adevăr castelul care ne vorbește de mândrie, ne vorbește de recunoaștere, ne vorbește despre un orgoliu sănătos în care tu ai o părere bună despre tine, ne ducând-o la extrem. Ne vorbește de asemenea de putere, de prestigiu și eu aș spune că unii dintre voi chiar e posibil chiar să vă gândiți să călătoriți cumva și parcă să uitați de tot și de toate și sunteți tentați să călătoriți în locuri istorice, în locuri în care există încărcătură foarte mare istorică. Poate chiar la un castel, de ce nu? Haideți să o luăm acum pe cu începutul și să vedem pe plan profesional ce vine pentru voi, dragilor. Și avem pe plan profesional, ați oscilat foarte mult, într-un trecut nu foarte îndepărtat, ați oscilat foarte mult în luarea unei decizii relaționate cu munca. Numai un pic. Doiul de monede îmi vorbește despre aceeași sete de echilibru pe plan profesional. Unii dintre voi poate chiar ați încercat să țineți în echilibru două joburi chiar. Dar într-un trecut nu foarte îndepărtat, eu aș spune că ai fost destul de atent pe un anumit job și cumva e posibil să fi încercat să te decizi. Dom'le, rămân cu unul pentru că deja cu două e prea mult. E posibil și acest lucru. În prezent avem un 5 de spade. Un 5 de spade care mie îmi spune că la muncă e posibil unii dintre voi să aveți în acest moment anumite conflicte, anumite tensiuni provocate poate pe nedrept, poate provocate de o competiție sau de, cum să spun eu, de anumite răzbunări posibil, de anumite invidii. Dacă nu putem vorbi de o competiție referitoare la un job.
da? Să fiți mai mulți care să-și dorească acest job. Trebuie să vă zic cu acest cavaler de spade că dacă voi, deci este o carte extraordinară, mai ales pentru cei care vă doriți un nou job. Acest cavaler de spade îmi spune că dacă, nu știu, vreți să vă deschideți propria afacere sau vreți să obțineți, cum am mai spus, un nou job, este cel mai bun moment. Dacă aveți planul bine pus la punct, este bine gândit, este bine organizat, atunci chiar te îndeamnă, tarotul te îndeamnă, această carte te îndeamnă să nu te oprești. Da? Pentru că poți obține. Iar dacă vorbim de un loc de muncă pe care poate mulți dintre voi îl au actual, eu aș spune că este un bun moment, următoarea perioadă va fi o bună perioadă pentru a cere ceva în mod specific, ceva ce voi ați fi vrut să cereți de destul de multă vreme. Acum poate să fie, nu știu, ori că vreo avansare, ori că să vă mai pună ceva bănuți. Acum depinde de la caz la caz. Cert este că trebuie să învățați să vă alegeți bătăliile, da? Nu vă luați la harță cu persoane care de obicei nu cedează și fiecare o ține pe a lui, pentru că nu veți ajunge nicăieri. Și atunci starea de conflict și de tensiune va persista în continuare. Chiar dacă unii dintre voi puteți avea anumite probleme la locul de muncă, dacă voi, de exemplu, știți și aveți argumentele necesare, atunci aveți mari șanse de câștig de cauză. Acum, pe partea banilor, nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva, dar avem Marele Preot care îmi spune că într-un trecut nu prea a investit cine știe ce și chiar dacă poate ai avut ceva probleme la nivel material, financiar, ai reușit să le rezolvi cu ajutorul unei persoane destul de înțelepte care și-a adus aportul sau poate chiar voi. Eu zice că ați încercat cumva să faceți ceea ce este corect din punct de vedere financiar, ca lucrurile să fie cât mai echilibrate. În prezent, cu acest 9 de cupe, am cumva problemele parcă încet se îndepărtează de voi și e posibil unii dintre voi chiar să aveți așa o lovitură de noroc, poate la cât un joc de hazard, da? Sau poate să recuperați niște bănuți care păreau poate imposibil de recuperat. Oricum, în prezent se pare că ați avut parte de un câștig total neașteptat. De asemenea, avem și un rege de monede, se repetă încă o dată zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, care vine cu un suport foarte bun din punctul ăsta de vedere material. Regele de monede ne vorbește despre o fază de extindere după o muncă asiduă pe care unii dintre voi ați depus-o și în care voi sunteți dispuși să nu mai riscați așa fără să cunoașteți riscurile foarte bine și vă veți însuși decât acele riscuri pur necesare și nu mai mult de atât și veți fi un pic mai calculați. Dacă vorbim de o persoană, este o persoană foarte ambițioasă, persoană care nu duce lipsă de bani, care are o situație materială bună și care vrea să vă ajute. Acum poate să fie cineva din familie, poate să fie perechea voastră, poate să fie vreun șef, poate să fie oricine, da? Care vă va ajuta în continuare. Haideți să vedem pe plan sentimental pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Cei care sunteți deja într-o pereche, într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că ați avut anumite recompense, ați primit anumite recompense pentru munca pe care voi ați depus-o. Dar, fiind vorba despre dragoste, cei care sunteți deja într-o pereche, eu aș spune că perechea ta cumva te-a apreciat. Te-a apreciat pentru tot ceea ce tu ai făcut, pentru felul tău de a fi. Chiar dacă în acest moment există
un mic sacrificiu, foarte interesant pentru că aici este și arcanul vostru care vă reprezintă. În prezent există ori un mic blocaj în relație, ori pur și simplu unul dintre voi se sacrifică mai mult. Și cunoscându-vă, dragilor, ca și zodie, tind să cred, poate numai dacă perechea voastră este tot pești. Da, dar dacă decât voi sunteți pești în relația voastră cu celălalt, trebuie să vă spun că e posibil ca voi să vă sacrificați mai mult decât ar trebui. De ce? Pentru că voi sunteți dispuși să vă sacrificați foarte mult și mai ales când e vorba de dragoste și să acceptați foarte multe mizerii la modul general, mai ales în relații. Totuși, revenind, spânzuratul îmi vorbește despre o relație un pic blocată, un pic ambiguă. Unii dintre voi chiar e posibil să acum mai e bine, acum nu e bine, azi plec, mâine mă întorc, da? Un du-te vino așa în relație. Poate că unii dintre voi în prezent încercați cumva să vedeți relația dintr-o altă perspectivă, să vedeți, să ieșiți cumva din acest blocaj. Trebuie să vă spun că într-un viitor foarte apropiat, nu știu eu dacă veți reuși cu adevărat să obțineți această perspectivă pe care voi vă doriți vis-a-vis de relație. De ce? Pentru că avem luna. Luna care pe partea asta dragostei, mai ales pentru cei care sunteți deja într-o relație, vorbește de schimbări bruște. Adică cumva există romantism între voi, dar parcă tendința asta de acu e bine, acu nu e bine, acu e bine, acu nu e bine, sau azi plec, mâine mă întorc, se pare că va mai continua. Se pare că va mai continua încă pentru ceva timp. Cumva lucrurile parcă nu se schimbă. Și asta pentru că eu aș spune că, nu știu, ori că voi aveți oarece teamă, oarece nesiguranță și acceptați tot acest du-te vino, sau poate că nu există o comunicare foarte bună. Și atâta timp când nu se va schimba ceva din punctul ăsta de vedere, lucrurile vor continua la fel. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri în urma văduviei, poate din păcate, singuri în urma divorțului, al despărțirii. Da? În acest moment nu aveți pur și simplu pe cineva. Alții poate sunt singuri tocmai pentru că nu au reușit să-și găsească jumătatea. Dragilor, voi ați avut cu acest 7 de monede, ați avut o perioadă în care au venit în viața voastră șanse destul de mari ca cineva să se îndrepte către tine. E posibil să fi fost cumva cineva pe care tu să-l cunoști sau să o cunoști, o persoană cunoscută, spune. Și pentru care parcă nu ai văzut rezultate rapide. Și dacă n-ai văzut rezultate rapide, ai zis, domne, mie nu-mi place să pierd timpul. Și cumva e posibil oarecum să nu fi avut așa multă răbdare. Dar în prezent avem un doi de bâte. Un doi de bâte care mie îmi spune că respectiva persoană e foarte aproape de voi. Nu este foarte departe, este foarte aproape de voi și probabil că ar trebui unii dintre voi să încercați să ieșiți un pic din zona voastră de confort și poate ar trebui să-i dați o șansă acestei persoane, că poate e posibil ca această persoană să fie exact ceea ce tu cauți. Și în felul ăsta, eu din ce văd aici, mulți dintre voi, cei care poate vă regăsiți cu acest mesaj, avem lumea care îmi spune că poate așteptarea voastră se va încheia, o situație, un capitol relaționat cu dragostea pentru cei singuri se încheie și face loc unui nou început. Lumea poate vorbi de asemenea de cineva
care va juca un rol important în viața voastră, dragilor, și e posibil ca acest personaj să aibă legătură cu străinătatea. Sau, pur și simplu, unii dintre voi să luați decizia, într-un viitor apropiat, să vă mutați, poate, sau să stați alături de această persoană care, într-un final, se pare că vă va interesa destul de mult. Acum, haideți să vedem care este mesajul final al acestei lecturi pentru voi, dragilor. Și avem două. Avem primul mesaj care vorbește de universul nemărginit. Explorează teritorii necunoscute și descoperă noi posibilități. Deci este un îndemn clar de a nu te opri, de a nu te bloca, după cum bine am văzut, și de a merge înainte. Dar, în general, nu contează cât de repede mergi, important este să mergi, să continui să mergi înainte. Și avem o ceață densă care ne spune așa: curajul prin ceață pentru a găsi răspunsuri. Este exact ce am văzut și aici cu luna, în care lucrurile parcă nu se văd clar, în parcă nu e ceea ce pare, și poate pentru mulți dintre voi toate aceste dute vino la un moment dat obosesc. Așa că, cel puțin acest oracol te îndeamnă să ai curaj să treci dincolo de această ceață și această incertitudine densă, să ai curaj, pentru că e posibil să găsești răspunsurile la întrebările care te frământă. De fapt, cam amândouă cărțile, dacă stau bine să mă gândesc, te îndeamnă să fii curajos, te îndeamnă să te îndrepți către nou, așa cum bine vedem cu această zodia săgetătorului care te influențează, de asta anumite caracteristici importante ale zodiei săgetător care te influențează să mergi înainte, să fii curajos, să fii acel păstrăv, că acum mi-am adus aminte, acel somon care luptă împotriva apei pentru că vrea să ajungă în vârf. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu, ca de obicei, vă mulțumesc pentru prezență, mulțumesc tuturor celor care la lecturile anterioare și-au adus aportul prin like-uri, prin mesaje, prin distribuiri, prin faptul că s-au abonat. Desigur, vă aștept cu mare interes și cu mare drag să vă abonați, toți cei care poate ați rezonat, v-a plăcut sau vreți să mai vedeți lecturi de acest gen. Cum de asemenea nu uitați în continuare de like-uri. Se pare că like-urile sunt foarte importante în promovarea canalului și în felul ăsta putem mări această comunitate frumoasă a florilor de lotus, da? Pentru că traducerea pentru dragii mei români și pentru toți ceilalți a acestui canal Tarot Flori de Loto este traducerea este tarot floare de lotus. Așa că mie îmi place așa să vă consider, indiferent că vorbim la masculin sau la feminin, să vă consider florile mele de lotus, așa că haideți să mărim această minunată comunitate a florilor de lotus, așa că toți cei care doriți puteți să vă abonați, eu vă aștept cu mare drag, nu uitați de like-uri, nu uitați de distribuiri și desigur de comentarii. Le aștept cu mare drag și până data viitoare când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc multă lumină în suflete și în gânduri și desigur să fiți iubiți, dragilor.